Hei, salutare toată lumea! Eu sunt Patrick Boy. Cine mă știe pe mine, mă știe de pe TikTok. Mi-am făcut canal de YouTube. Sunt nou pe YouTube. Mă uit de ceva timp, am început să mă uit la YouTuberi și am zis hai să mă apuc și eu, că poate voi avea succes. Primul video al meu va fi de Minecraft. Sunt pe o lume flat. Am reușit să construiesc acolo ceva. E o surpriză pentru voi. Azi vom testa ce e mai rezistent dintre un Iron Golem și niște villager, zombie cu armură de diamond sau skeleton cu armură de diamond. Deci hai să mergem. Și am ajuns, ok, într-un sat. Uite aici un alt fel de portal. Hai să coborăm. Ok, cred că am ajuns. Haideți să urcăm din nou pe scări. Ce aici? Uite, niște hălți. Ok. Avem niște ouă, o sabie de diamond, niște de astea dacă ne trebuie. Și ăsta va fi Iron Golem-ul. Bum, bum, bum. Luăm și ouăle. Aoleu, zombie! Haide. Da, poison, firar. Ok. Stați să-mi fac și o loc aici. Bum, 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 bum. Perfect. Hai să deschidem. Ce avem noi aici? Bine că dai mine. Sabie. Stați o secundă. Să nu mai dau... Poți să nu mai dai mine? De ce nu pot? Stați puțin. Stai acolo? Haide. De ce moare așa de greu? Nu i-am dat nimic. Haide. Haide. Știi ceva? Așa. Ok. Acum hai să testăm. Firar. Deci pup, pup. Pup, pup. Pup, pup. Avem un zombie full armură. Tup, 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 tup. Mă enervează. Așa, spargem asta ușurel. Tup, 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 tup. Și acum o să punem astea ca să nu se ia la bătaie. Dar nu pot să le pun. Ok. Și acum o să încerc aici să fac bum. Să sparg și eu astea. Bine. Bine. Și acum hai să punem și noi scheletele. Stai acolo. Nu mai da. Nu. Este full. Ok. Pe partea asta. Acum stați să ne luăm fierul. Bum. Punem astea la loc. Vom construi un Iron Golem. Bum. Lasă că vezi tu. Lasă că vezi tu. Dar nu acum. Bum. Iron Golem.
Ăsta e zombie de diamond. Ăsta e skeleton de diamond. Fă-ți treaba. Haide. Ieși. Ieși. Ce faci? Stai. Că poate s-a blocat. Așa. Acum eu o să închid asta. Și să vă lupta. Zombiul cam zboară. Și din păcate zombiul nostru a murit. Iron Golemul a câștigat lupta. La fel și skeletonul. A murit și el. Dar eu nu sunt bine. Ok. Acum, ce s-ar întâmpla dacă am pune o mulțime de pillageri? O să punem astea. Și eu, ca să nu mor din vina pillagerilor, o să fac ceva de genul ăsta. Unde sunt pillagerii? Nu. Un de ăsta. Iron Golem versus... Nu mine, n-ăla. Haide să vedem cine câștigă lupta. Hii! Aoleu, credeam că o să vină la mine. Aparent, e mai bun. Dacă am pune mai mulți. Hai să vedem. 4. Cine ar câștigă? Gata. Tup. Survival. Normal. Peaceful. Așa. În memoria lui domnul Iron Golem. Ok. Am dat din nou pe normal. Și acum hai să mai construim unul. Da. Așa va fi tot videoul. Cu un pumpkin pe cap. Ok, hai să mi-l iau. Dacă vă întrebați acum, eu mă joc pe controller, pe telefon. Da. Ca să pot să fac cumva captura de ecran, că atunci putem să mă joc direct pe platforma care o să mă joc. Nu o să zic, dar hai să continuăm. Hai, dacă am pune 3 Iron Golemi versus pillageri. Da, pillageri. Credeam că mi-am luat altceva. Tup. Și start. Haide, pillageri. Haide. Ah! No. Pirar. Lasă-mă în pace. No. Da. Sunt din nou acasă și intru din nou în portal, că de ce nu? Gata. Acum, stai puțin, că prima chestie pe care mi-o iau este această sabie. Numai mie mi se pare s-au dublat itemele. Stai. Nu știu ce mi s-a părut, că mi s-au dublat itemele. Cam... sabia am luat-o de la skeleton, pentru că i-am pus-o eu, pentru că eu sunt retard și pun săbii la skeletoni. Da. Uite aici pumpkinii. Vreau să zic că videoul nostru s-a dus de râpă pentru că nu mai avem pumpkini. Urăsc chestia asta. Acum o să construim unul pe afară. A fost suspect, da, în fine. Ok. Acum stai să văd dacă pot să încerc să intru. Nu pot. Ok. Acum știu că aș încerca să fac time set
Night, stați că am greșit. Teleport, nu time. Și dau night. X. Vă zic de ce? Hai să vedem versus câți zombie. Nu, am uitat că mă atacă și pe mine. Câți zombie pot face atâția... Așa. Câți zombie pot face atâția iron golem? Nu din nou. Nu. Iron golem. Iron golem. Ce se întâmplă? Au murit Iron golemii. Da. Nu puneți mai mulți zombie decât ar trebui când vreți să faceți teste de astea? Nu. De ce nu te-ai construit? Haide. De ce nu te construi? Era capul invers. Firar. Haide. De ce nu te construiești? Am pus tot ce trebuie. Haide. Așa. Am testat și chestia asta. Săracii Iron golemi au murit crud. Ce să mai testăm? Am testat. N-am testat cu scheletonii. Și sunt curios. Dar de data asta m-am învățat închid asta. Se băteau. Închid asta, fac niște parcurs. Așa. Și acum o să construim mulți de ăștia. Bum. Hai să construim 2 pentru că nu cred că scheletonii au atâta putere să distrugă atâția. Și punem extrem de mulți scheletoni. Și eu o să fug direct de aici. Și o să punem. Stai acolo. Am înțeles, Iron Golem. Sunteți foarte retarzi. Au. Stați puțin că vă construiesc un nou Nu. Mulțumesc. Putem și eu să mă descurc. Da. Asta se poate întâmpla. Stai. Pot construi aici. Să construiesc cavalerii. Deci, haide. Vine cavaleria. Haide. Pum. Ata! Iepuraș. Creeper? Nu. Marș. Du-te. Ok. Ce teste mai încercăm? Să încercăm. Stai să facem asta aici, ca să nu ne rămână porcăria asta aici. Oare aici mai pot să fac sau doar... Nu mai pot, firar. Bine. Oare dar un singur Iron Golem va putea distruge unde ăsta? Eu să fug acum. Sunt 2. Și nu știu unde s-a dus. Acum știu și nu mai trebuie explicații. Hai să punem mai mulți. Aparent mi s-a închis filmarea random. Bine că mi s-a închis acum și am reușit să o repornesc. Da, mai se știe ce s-a întâmplat aici. Deci, ce pot să zic? Îmi iau itemele, dau pe peaceful. Nu? L-am dat? Iron Golemii nu dispar pe peaceful. Și ce pot să zic?
Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!